Bine ai venit la Praf de Copt! Azi îți arăt cum fac un desert sicilian cu o cremă fină și răcoritoare din ricota și lămâie, învelită într-un aluat crocant cu un strat subțire de ciocolată neagră și cu o aromă subtilă de scorțișoară și vin. Întâi pregătesc aluatul, pentru care am nevoie de 200 g făină, un ou, 30 g unt, 20 de g zahăr tos, o treime linguriță de scorțișoară, jumătate linguriță cardamom, 40 ml vin alb și o linguriță zeamă de lămâie. Pun în vasul robotului făina, zahărul, scorțișoara, cardamom, oul, untul moale și zeama de lămâie și mixez cu cârligul la viteză mică 2-3 minute. După ce s-au amestecat ingredientele, pun vinul în 2 tranșe, mixând după fiecare 40-50 de secunde. Nu frământ mult aluatul, doar până se desprinde de pe pereții vasului. Scot aluatul din vas, îl formez într-o bilă, îl înfoliez și îl țin la frigider o oră. După o oră scot aluatul de la frigider și bat ușor un albuș. Pun aluatul între 2 folii de plastic și îl întind într-o foaie subțire. Dacă aluatul e prea gros, ies cojile de canoli dure. După ce l-am întins, tapetez blatul cu făină, scot foliile de plastic și pun aluatul pe blat. Îl presar cu făină și îl mai întind un pic până am un aluat cu diametru de circa 33-34 de centimetri. Înlătur excesul de făină de pe aluat cu o pensulă și tai cercuri din aluat cu o formă rotundă cu diametru de 9 cm. Înlătur excesul de făină de pe spatele cercului de aluat tăiat și îl pun pe forma de canoli. Întind puțin albuș pe una din margini și petrec cealaltă margine deasupra, presând un pic ca să se lipească. Continui să fac cerculețe din aluat și să înfășor cu el formele de canoli până tai tot aluatul. Iau bucățelele de aluat rămase, le curăț un pic de făină, formez o bilă de aluat, îl întind și mai tai câteva cerculețe de aluat până termin tot aluatul. Pun cojile de canoli în friteoză la 160 de grade Celsius, câte 6 bucăți odată. Cojile de canoli se pot prăji și pe aragaz într-o cratiță cu mult ulei. Prăjesc cojile 5-6 minute până când se fac maronii. După ce se prăjesc, le scot într-un castron și pun următorul rând la prăjit. Între timp, scot cojile prăjite de pe tuburi și le pun pe o farfurie. După ce termin de prăjit toate cojile, le las să se răcească și între timp fac crema cu ricota. Pun într-un castron 500 g ricota, 80 de g zahăr pudră, coaja rasă de la 2 lămâi și coaja rasă de la o portocală și le amestec până am o cremă fină și pufoasă. Și acum vine ultima etapă, asamblarea desertului, pentru care am pregătit 80 de g ciocolată neagră și 80 de g fistic mărunțit. Topesc ciocolata neagră la bain-marie. Fierb apă într-o cratiță și pun peste cratiță castronul cu ciocolată. Las la foc mic, amestecând din când în când până se topește ciocolata. Apoi închid focul și las castronul cu ciocolată deasupra vasului cu apă fierbinte. Iau fiecare coajă de canoli și o ung pe interior cu ciocolată topită. Pe lângă faptul că sunt mai bune când sunt unse cu ciocolată, stratul subțire de ciocolată funcționează ca un tampon ca să nu se înmoaie cojile de la cremă. După ce termin, pun cojile de canoli la frigider 15 minute să se întărească ciocolata. Apoi pun crema de ricota într-un poș și umplu fiecare coajă de canoli cu cremă. Pun crema întâi într-un capăt și umplu cam jumătate de coajă, apoi pun crema în celălalt capăt. După ce umplu un canoli cu cremă, îi bag capetele în fistic mărunțit și îl pun pe o farfurie. Continui să umplu cojile de canoli și să înmoi capetele în fistic până termin toate bucățile de canoli. Canolii se pot umple și cu cremă de patiserie sau cremă cu mascarpone cu diferite arome și se pot finisa cu alune, nuci sau migdale mărunțite. Mulțumesc că m-ai urmărit și te mai aștept și cu alte rețete pe canalul Praf de Copt.